Paraclisul Maicii Domnului, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene și pe toate le împlinești vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te slășuiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu, ale preacuvioșilor părinților noștri și ale tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Amin. Doamne milește, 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 Doamne milește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o crânceșia Ta, auzi-mă Tu dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrășmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-o să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri, s-a mâhnit în mine Duhul meu, într mine inima mea s-a tulburat, adus-mi aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tinsam către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi nădejde. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine a ridicat sufletul meu. Scoate-mă de la vrășmașii mei, Doamne, că la Tine alerg. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu și într-o mila Ta vei sfârși pe vrășmașii mei și vei pierde pe toți cei ce ne încăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Dumnezeu este Domnul, s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul, s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Către născătoarea de Dumnezeu acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoșii și smeriții și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului. Stăpână, ajută-ne, milostivindu-te spre noi, grăbește-te că pierim sub mulțimea păcatelor, nu întoarce pe robii Tăi deșerți, că pe Tine singură nădejde Te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Către născătoarea de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoșii și smeriții și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului. Stăpână, ajută-ne, milostivindu-te spre noi, grăbește-te că pierim sub mulțimea păcatelor, nu întoarce pe robii Tăi deșerți, că pe Tine singură nădejde Te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea născătoare de Dumnezeu, pururea, spune puterile Tale noi nevrednici, că de n-ai fi stat înainte rugându-te, cine ne-ar fi izbăvit pe noi din atâtea nevoi sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi, nu ne vom depărta de la Tine, Stăpână, că Tu izbăvești pe robii Tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și pe mulțimea durerilor Tale, șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunoști păcatul meu, înaintea mea este pururea. Ție nu i-am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești într-o cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată într-o fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropii mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpadă îmi voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie. Bucurați-vă oasele cele smerite, întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inimă curată zidește într mine, Dumnezeule, și duc drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucura-se-va limba mea
de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Apa trecând-o ca pe uscat și în răutatea egiptenilor scăpând, israelianul strigă, Izbăvitorul și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprins către tine alerg, căutând mântuire, o Maica cuvântului și Fecioară, de rele și de nevoi mântuiește-mă. Asupririle chinurilor mă tulbură și de multe scârbe să umple sufletul meu. Așează-le, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe tine, ceea ce ai născut pe Mântuitorul și Dumnezeul nostru, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând acum întind și sufletul și gândul meu și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei Dumnezeu și purtării tale, de grijă, învrednicește-mă tu, Maica lui Dumnezeu, că ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne, Cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, Tu pe mine mă întărește într-o dragostea Ta, că Tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire, unule iubitorile de oameni, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, folositoare și acoperând vieții mele, te pun pe tine, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, Tu mă îndreptează la adăpostirea Ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor, întărire, una întru tot lăudată. Te rog, Fecioară, risipește în tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că Tu, Maică Dumnezească, pe Hristos, începătorul liniștii, ai născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția afacerii de bine, izvărăște tuturor că toate le poți, ca ceea ce ai născut pe Hristos cel puternic într-o tărie, una prea curată, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, Tu, Fecioară, ajută-mi, cer ajutorul Tău, Fecioară, că pe Tine te știu comoară de tămăduiri, neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește din nevoi pe robii Tăi, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, că toți după Dumnezeu la Tine scăpăm, ca și către un zid nestricat și folositor. Caută cu milostivire cu totul lăudată, născătoare de Dumnezeu, spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu din adinsul strigăm către Tine, născătoarea de Dumnezeu stăpână. Vino de grab, Maică prea curată, și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce ești singura grabnic folositoare. Am auzit, Doamne, taina rânduielii Tale, am înțeles lucrurile Tale și am preaslăvit Dumnezeirea Ta, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tulburarea patimilor mele și viforul greșelilor mele, alină-le ceea ce ai născut pe Domnul, îndreptătorul Dumnezeiască, Maică. Chemând eu adâncul milostivirii Tale, dă-mi-l mie, ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe Mântuitorul tuturor celor ce Te laudă pe Tine, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îndulcindu-ne, Maică preacurată, cu darurile Tale, Ție cântare de mulțumire cântăm știindu-Te pe Tine, Maica lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și întărire și zid de scăpare, nemișcat câștigând de la Tine, ceea ce ești tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile Tale și cu brațul Tău cel înalt, pacea Ta dă-ne nouă, iubitorile de oameni. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, umple prea curată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria Ta cea nestricată, ceea ce ai născut pricina veseliei. Izbăvește-ne pe noi din nevoi, născătoare de Dumnezeu, Fecioară prea curată, ceea ce ai născut izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Risipește negura greșelilor mele, dumnezeiască mireasă, cu strălucirea luminii Tale, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezeiască și veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Te măduiește, Maică preacurată, neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării Tale și sănătatea cu rugăciunile Tale dăruiește-mi. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune durerile mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad și ca Iona mă rog. Dumnezeule, din stricăciune scoate-mă, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cum am mântuit de moarte și de putreziciune, firea mea care era ținută de moarte și de putreziciune pe sine însuși dându-se spre moarte, Fecioară preacurată, roagă-te Fiului Tău și Dumnezeul nostru să mă izbăvească și de răutățile vrăjmașului. Pe Tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele, Fecioară, Tu care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asupririle diavolilor, de aceea mă rog totdeauna, izbăvește-mă de stricăciunea chinurilor mele, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe Tine, preasfântă Maică și Fecioară, Te-am dobândit ca un zi de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare în scârbe. De lumina Ta pururea ne bucurăm, o stăpână. Și acum ne izbăvește pe noi din nevoi și din chinuri, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului și sufletului meu. Mă rog Ție, celei bune, care ai născut pe Dumnezeu, Mântuitorul lumii și Tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor.
ceea ce ești păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru care cu credință ne rugăm ție. Grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre îmblânzire, apărând pururea pe mine, cei ce te cinstesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Pomeni voi numele tău în tot neamul și neamul, ascultă, fiică, și veși pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Din Sfânta Evanghelie de la Luca citire, să luăm aminte. În zilele acelea, sculându-se Maria, s-a dus în grabă la munte într-un oraș al lui Iuda și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinarea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde cinste aceasta pentru mine ca să vină la mine Maica Domnului meu? Căci iată, cum a ajuns glasul închinării tale în urechile mele, a săltat pruncul de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că vor fi împlinite în tocmai cele spuse ei de la Domnul. Atunci a zis Maria: mărește suflete al meu pe Domnul și se bucură Duhul meu de Dumnezeu, Mântuitorul meu, pentru că a căutat spre smerenia roabei sale. Iată, de acum mă vor ferici toate neamurile, pentru că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la 3 luni, apoi s-a înapoiat la casa sa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Părinte, Cuvântule și Duhule, Treime Sfântă, curățește mulțimea greșelilor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila ta și pe mulțimea durerilor tale, curățește fără de legile noastre. Ajutorul lui omenesc nu ne încredința pe noi, Preasfântă Stăpână, ci primește rugăciunea robilor tăi, că nenorocirile ne cuprind și nu mai putem răbda săgetările diavolilor. Acoperăm, nu ne-am agonisit nicăieri unde să scăpăm noi păcătoși și pururea fiind biruiți. Mânghiere nu avem afară de tine, Stăpâna, lumină, dejdea și folositoarea credincioșilor. Nu trece rugăciunile noastre, cele fă de folos. Nimeni din cei ce alergă la tine nu este rușinat, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând dar bun primește dăruirea către cererea cea de folos, prefacerea celor scârbiți și izbăvirea celor neputincioși fiind, izbăvește pe robii tăi, născătoare de Dumnezeu Fecioară, pacea celor din războaie, liniștea celor înviforați, singura folositoare a credincioșilor. Tinerii, cei ce au mers cândva din Iudeea în Babilon cu credința treimii văpaia cuptorului au colcat-o cântând: Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Când ai vrut să rânduiești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei pe care ai arătat-o folositoare lumii. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, Maică Preacurată, roagă pe Domnul milei pe care le-a născut să izbăvească de păcate și de întinăciune sufletească pe cei ce cântă cu credință. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, comoară de mântuire și izvor de curăție, turn de tărie și ușă de pocăință, pe ceea ce te-a născut pe tine ai arătat-o cele ce cântă. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputință trupește păcatele sufletești pe cei ce vin cu dragoste, câtă sfânta cu prământul tău ce dumnezeesc, învrencește să fie tămăduiți născătoare Dumnezeu Fecioară, care ne născut nouă pe Mântuitorul Hristos, pe Împăratul Ceresc, pe care îl laudă oștile îngerești, lăudați-l și preanălțați în toți vecii. Nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutor de la tine, Maică Preacurată, Sfântă Fecioară, pe cei care te cântă și te preanalță întru toți vecii. Tămăduiește neputințele sufletului meu și durerile trupului meu, Fecioară, ca să te slăvesc curată în veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul, bogăție de tămăduiri verși, Fecioară, celor ce te laudă cu credință și preanalță nașterea ta cea minunată și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu izgonești asuprirea și năvălirea patimilor, Sfântă Fecioară, pentru aceea te lăudăm întru toți vecii, să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-L și preanălțându-L pe dânsul întru toți veci, pe Împăratul Ceresc pe care laudă oștile îngerești, lăudați-L și preanălțați întru toți veci. Cu adevărat, născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioara Preacurată, noi ce izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Să nu întorci fața ta de la izvorul lacrimilor mele, Fecioară, care ai născut pe Hristos, Cel ce a șters toată lacrima de pe fața tuturor. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, aceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu strălucirea luminii tale, luminează, Fecioară, negurea neștiinței și a neputinței mele și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, Născătoare de Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe mine, care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce dintr-o nesănătate în sănătate, o prea luminată nor, Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi, surpă-i cu dreapta ta cea stăpânitoare și atot puternică.
Iar celor ce sunt în nenorociri și dureri le ajută, pe cei asupriți îi mântuiește și îi dezleagă de păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți câte le voiești. Cuvine să cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât eruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru toți care scapă cu credință, sub sfânta acoperământul tău cel puternic, te rogi ceea ce ești bună, că noi păcătoși nu avem altă izbăvire cât de Dumnezeu, în nevoi și necazuri, pururea fiind încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului celui de sus, pentru aceea cădem înaintea ta să ne izbăvești pe noi, robii tăi, din toate nevoile. Pomeni voi numele tău în tot neamul și neamul, tuturor scârbiților bucurie și asupriților, folositoare și flămânzilor, dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși acoperământ și sprijinire. Toiac bătrâneților, tu ești preacurată Maica Dumnezeului cel de sus. Pentru aceea ție ne rugăm, grăbește și milește pe robii tăi. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, Fecioară preacurată, bucură-te, cinstitul sceptru al împăratului Hristos. Bucură-te, ceea ce ai crescut strugurile cel de taină. Bucură-te, ușa cerului și rugul cel nears. Bucură-te, lumină a toată lumea. Bucură-te, bucuria tuturor. Bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, stăpână, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te, lauda a toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești sfeșnic de aur, bucură-te, preacurată, care ești slavă creștinilor, bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, Rai, bucură-te, masa cea dumnezeiască, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapa de aur, bucură-te, bucuria tuturor, pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii, Maica lui Dumnezeu, cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe, mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu, la tine scap, ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, tu mi ajută. Stăpână și Maica izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor robilor tăi ca să fii folositoare către cel ce s-a născut din tine. O, stăpâna lumii, fii mie mijlocitoare. Cântăm acum cu o sârdie, cântare de bucurie, ție, cele intru tot lăudată, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L, născătoare de Dumnezeu, să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Mută să fie gura păgânilor, celor ce nu se închină cinstite icoanei tale, cele izugrăvită de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, ceea ce se cheamă povățuitoare. Milostivă fi mie smeritului, că afară de tine altă scăpare nu știu, eu cel ce sunt plin de tot felul de păcate. Miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, că a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile preasfinte născătoare de Dumnezeu, ale preacuvioșilor părinților noștri și ale tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns această rugăciune aducenție ca unui stăpân noi păcătoși și robite, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Tu ești Dumnezeul nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrurile Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Amin. Preasfântă Stăpână născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești singura preacurată și cu sufletul și cu trupul, ceea ce singur ești mai presus de toată curăția și întreaga înțelepciune și feciorie, ceea ce singură toată Te-ai făcut lăcaș a tot darului Preasfântului Duh, și pe înseși puterile cele fără de materie le covârșești cu curățenia și cu sfințenia sufletului și a trupului. Caută
spre mine pângăritul, necuratul și întinatul și cu sufletul și cu trupul, cu întinăciunea vieții mele celei dezmierdate. Curățește mintea cea pătimașă, spală-mi și îndreptează-mi gândurile mele cele rătăcite și orbite. Îndreptează-mi și povățuiește-mi simțirile mele. Slobozește-mă de obiceiul cel prea rău și urât care de-a pururea ziua și noaptea mă tiranizează pe mine, al necuratelor mai înainte prinderi în minte și al patimilor. Oprește-mă de la tot păcatul cel cu lucrare și dăruiește trezire și socoteală deslușitoare, întunecatei și ticăloasei mele minți, spre îndreptarea greșelilor și a căderilor mele. Că de întunericul păcatului izbăvindu-mă, să mă învrednicesc a te slăvi și a te lăuda cu îndrăzneală pe tine, cea singura adevărată, Maica adevăratei lumini, a lui Hristos, Dumnezeul nostru, că tu singură, împreună cu dânsul și prin trânsul, ești binecuvântată și prea proslăvită de toată zidirea, cea văzută și cea nevăzută, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Amin.